Salutare hudinașilor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Băi, doar ce m-am ridicat din pat și ia uite, încă vulpițele dorm, sunt aici în căsuța mea. Ia uitați-le ce drăguțe sunt. Să nu uitați să răpesc cu toții butonul de like și de subscribe. Încă o dată la mulți ani de ziua copilului pentru ieri. Și o să vă arăt ce a făcut Foxy în paradisul animalelor. A făcut ceva foarte, foarte frumos pentru voi. Așa că hai să mergem să vedem imediat. Dar până atunci să mângâiem puțin vulpițele astea. Ia uite băi cum dorm ele, băi. Drăguțele de vulpițe. What? Vulpița asta are o bucată de cobăl în gură? Așa se pare, bă. Vulpițele polare mănâncă cobăl? Uite și vulpița asta altă are o bucată de dirt. Din câte am înțeles, vulpițele astea n-au fost aduse de Marius, ci au fost aduse de Pandalin, adică de Ovidiu 700. Ne-a zis el asta pe episodul lui Foxy ieri. Ia să vedem, să mai construi ceva pe aici, se mai vede ceva de la geam. Deci trebuia să fie bărcuța, dar e bărcuța aici. Mamă, dar trebuie să mă duc până... Ia uite, bă, și acolo în stânga se construiește ceva. Astăzi o să vizităm doar casa tigrișorului. Este acolo în față unde mă uit eu acum. Și văd că și-a construit o grămadă de chestii. Chiar sunt curios cum arată casa tigrișorului și ce și-a mai făcut pe acolo. Pentru că oricum avea o grămadă de chestii. Ia să urc puțin la etaj. Mamă, ia uite, bă, ce-i acolo. Bă, are și o ciupiarcă. Pe bune, și a făcut o ciupiarcă acolo la casă. Va trebui să-mi fac și eu aici o grădinuță pentru că nu prea am mâncare. Am câteva tufe așa de berries, dar păi astea nu mă ajută chiar așa mult. Și mă gândeam să-mi fac aici cumva, nu știu, o grădinuță acolo, uite, în fața unde mă uit acum. Probabil că în curând o să-și facă și Foxy casa aici jos și va trebui să mergem, nu știu, să vizităm casele tuturor, să vedem ce s-a mai întâmplat, băi, cât am fost plecat, că am fost în aventură și abia ce m-am întors acasă. Poioioi, a fost destul de complicat în aventură. Abia am găsit cale de întoarcere. Ia să vedem ce am pe aici. Îmi iau o săbiuță la mine în caz de ceva. Și, băi, cam atâta, sincer. Cam atâta. Aș putea să-mi iau un pickaxe și un topor, să le am așa la îndemână, în cazul în care vreau să tai ceva sau să minez ceva, să pot să fac asta. Bun, și vreau să mă duc acum prima dată să vă arăt ce a lucrat Foxy. Momentan sunt pe creative doar ca să vă arăt, după ce o să mă pun pe survival. Undeva aici a scris. Mai încoace și ea. A scris aici frumos, da, mulți ani, cu apă, cu pești înăuntru, băi. A ieșit super frumos. Ia să vedem unde-i. Uite aici e scris, bă. Și vreau să vă duc așa să vă arăt de la, de la apropiere, vedeți? E plin de pește, băi, în fiecare literă există pești. Ceea ce mi se pare super fain. Ia uite, în toate literele sunt pești, băi. Dacă vrei, ba, mai prins un pește, l-ai pus pe tigaie. Și scrie aici, la mulți ani. Hai să ne luăm puțin zborul. Ia uitați, scrie la mulți ani. La mulți ani încă o dată pentru ieri. Oricum am făcut și un clip în care v-am spus la mulți ani. Așa că dacă nu l-ați văzut, să mergeți acolo pe canal. Este un clip de Free Fire și l-am postat mai pe seara așa, pentru că nu avusesem timp mai repede să filmez și l-am filmat seara. Bun, acum hai să ne scoatem de pe creative, game mode, pentru că voiam doar să vă arăt. Opa, stai că am dat tot creative. Am vrut doar să vă arăt ce a lucrat Foxy aici pentru voi. Ia să vedem, time set, day. Bun, să avem zi. Și să mergem acum până la casa tigrișorului, pentru că sunt tare curios cum arată acum. Asta că nu-i în partea asta, bă. Stai așa că nu-i în partea asta. Deci înseamnă că e în partea cealaltă. Bun, ok, hai să mergem. Am tot zis că mai vizitez și eu corabia asta, dar am înțeles că e cheală deja, au vizitat-o cu toții. Hai să mă duc și până la corabie, dacă tot sunt aici în drum. Dar am înțeles că deja a fost jefuită, bă. E goală, frate. E goală, băi. Au trecut deja pe aici, au luat tot.
Nu știu cine a trecut prima dată, dar știu că a fost și Foxy, a fost și Nociv, cred că a fost și Ovidiu, 700, probabil și Marius Costin. Ia să vedem, uite aici, sunt pe drumul cel bun. Bă, măcar și-a făcut Dita mai copacul, n-ai cum să ratez casa. Bă, mamă, și-a făcut aici industrie, frate. Și-a făcut industrie, ia uite ce are aici. Plin de oi. Are acolo un din ăsta, cum îi zice, cum ne va să-l numesc, băi, o încăpere pentru iepuri. Ia uite, aici are vulpi polare, mamă, câte vulpi polare are Marius Costin. Eu de asta am crezut că Marius Costin mi-a adus vulpile, dar aparent le-a adus Pandalinu. Aoleu, că mi-a rupt un picior. Ia uite, bă, are și vulpi normale și are și vulpi polare aici. O grămadă de Foxy, băi, și-a închis aici. Mamă mia, cât am fost plecat în aventură, se pare că lumea a lucrat, băi, lumea a lucrat și s-a extins. Mai multe vulpi polare aici. Doamne, cum ne au adus atâtea, bă? Pe bune, frate? Ori aici sute de vulpi polare? Doamne, sau le-au mulțit? Nu știu, sincer, dar chiar e dubios. Aici văd că are o pădure de cactuși. Și nu știu la ce ajută asta, dar aparent are o pădure de cactuși. Uite ce, bă, mai are un din ăsta de iepuri, bă. Ui, ce de iepuraș a prins aici. Super tare. Băi, așa cred că o să-mi fac și eu fermele. O să mi le fac așa cu sticlă, că mi se pare că arată super fain. Uite, purcei. Deci are și purcei, are și oițe aici. Deja au și tuns câteva oițe. Și aici iarăși vulpi polare. Bă, are foarte multe din astea cu vulpi polare. Doamne, dar de unde neba au fost la Polul Nord și au adus atâtea, bă, sau le-o fi înmulțitoare? Aici are ceva chesturi, să vedem ce are prin ele. Aoleu, are toate nebuniile prin ele, bă. Mamă, are și muzică. Puuu, ce de-o strâns, bă. Hai de viața mea, ce de-o strâns. Și uite ce căsuță are, bă. Asta este noua căsuță. A, și mai are și căsuța acolo pe plajă, de fapt. Asta aș numi o căsuță pe plajă, cealaltă. A, nu, mă, asta, ăsta sale Pandalinului, bă. Ăsta sale Pandalinului, bă, frate, bă. Și-a făcut casa lângă Marius, bă. Acum mi-amintesc că știu că ăsta sale Pandalinului, bă, cred, bă. Ia stați așa să verific o secundă. Stați așa că chiar vreau să verific, să intru pe YouTube și să verific, să văd. Pandalinu Ovidiu 700, ia să văd, chiar sunt curios. Linu Pandalinu. Ia că avea, mi-am făcut prima căsuță, bă. Ia, stai că sunt chiar curios. Dar da, asta cred că e căsuța lui. Ia să dau mai încoace, să văd când e gata, bă. Sau el lucrează la o altă căsuță? Nu, asta e căsuța Pandalinului, bă. Mamă, și de porci are. Deci până la urma urmei, el. Da, bă, el are toate vulpițele astea, bă. Deci aici este partea Pandalinului, să înțeleg eu. Și dincoace este partea lui Marius Costin. Dar nu și-a pus tăbliță. Mama mia, și aici este partea lui Marius Costin, bă. Uite, niște paturi pe afară. Deci din ce înțeleg eu, cam așa ar veni treaba. Deci asta nu-i chiar casă. N-aș zice că e casă, frate. E așa cu vedere la ocean. Dar nu-i casa asta. Uite, aici are bărcuța pusă, bă. Nice, frumos făcut. Va trebui să-mi fac și eu o căsuță din asta așa pe apă, cred. Sau, mă rog, o căsuță așa la plajă. Aoleu, stai să mă cu o viață. Cine e, bai, chestia asta, bă? Aici e de aia de înceaturi. Uite și un pisoi. Salutare, domnule pisoi. Ia uite ce pisoi negru. Pisoi negricios. Mamă, are aici cărticică, fratele meu. Ia uite, broscuțe testoase. Bă, o grămadă de purcei. Deci cumva și-au combinat aici terenurile, din ce înțeleg eu.
Uite, bă, un fel de parc aici cu o ciupiarcă. Mamă, ce bine arată, bă. Chiar arată super fain. Îmi place zona asta, îmi place. Va trebui să-mi extind și eu zona, să-mi fac mai multe chestii. Uite, să-mi aduc și eu niște ciupiarcă. O nouă căsuță acolo, presupun că este căsuța lui Nociv. Deci o să mergem până acolo să vedem exact cum arată noua căsuță a ratonașului. Și de asemenea văd că mai este aici un fel de căsuță pe apă. Asta și asta e de mai mult timp, dacă mi-amintesc eu bine. Dar nu știu dacă s-o mai construit ceva pe acolo. Presupun că astea sunt tot al lui Nociv. Gen purcei ăștia trei aici și-a băgat purcei și-a prins purcei și și-a adus aici. Și pătuțul ăsta presupun, habar nu am. În fine, hai să mergem mai departe. Prima dată vreau să vizitez toată partea asta, să văd dacă s-a mai construit ceva. Nu, aparent nu. Și aici, bă, uite, bă, este un crafting. Asta nu era înainte. Și un chest, băi, cu o licoare. Ia uite aici, o sticlă de miere. Interesant, aș zice. Să-mi scrieți voi în comentarii dacă știți a cui este construcția asta aici și care este sensul. Pentru că voi probabil ați văzut pe un live sau ceva când s-a construit nebunia asta aici, pentru că eu nu știu ce sens are. În fine, și aia de acolo presupun că este casa ratonașului. Are căsuță, băi, așa pe apă, bă, ia uite. Stai așa că eu merg aici pe nisip, că mă mișc mai repede. Și văd că are și o intrare aici frumoasă făcută. Chiar sunt curios. Așa, bam, bam, bam. Ia uite, bă. Ia uite ce mini viloacă are, bă. Cu floricele pe aici. Sper să fie a lui Nociv. Sper să fie a lui Nociv casa, pentru că ținând cont că o avut-o undeva mai încolo și o ars-o, ar trebui să fie a lui asta, cred. Hai să facem o vizită să vedem. Mamă, bă, interesantă făcută, bă. E cam micuță, aș putea să zic. Dar bine, sincer, nici nu ai nevoie de o casă foarte, foarte mare. Dar este și drăgălașă în același timp, ia să vedem. Oh, aici chiar e mică, băi, deci la etaj. E super mică la etaj. Și aici, uite, și-a pus niște felinare. Interesant. Să se vadă așa frumos. Ia, uite, chiar apune soarele acum. Oh, frumos, băi, chiar e priveliște super drăguță de aici. Îmi place. Îmi place. Etajul aș fi vrut mai mare, dar merge și așa. Acum, cât pentru un raton, ajunge. Ia ajunge. Aici are un crafting. Ok, ia să vedem ce mai găsim pe aici și ea. Bam, bam, bam. Mai are ceva interesant? Nu. Da, și probabil că și-a făcut ferma acolo de purcei, ca să fie la distanță. Și aici o piscină. Călduț apa. Îmi place, bă, apica asta, bă. Sincer, chiar e și mecheroasă. Mamă, mamă, ce-mi place. Aolo. Ar trebui să... să-mi fac niște poze aici cu casa lui Nociv și să-mi pun pe Instagram. Îmi pun poze cu casa ratonașului. Ok, bine, sper să fie a lui. Dacă nu, ar mai putea să fie a Laviniei. Pentru că Marius Costin are casa acolo. Aoleo, stai să facă zi. Că văd că a venit noaptea și au apărut toți nebunii ăștia. Bun, deci ar mai putea să fie doar a Laviniei, pentru că Marius Costin... Tigrișorul are acolo, casa la distanță, a pandalinului acolo. Deci, na. Mai rămâne Nociv sau Lavinia. Foxy are terenul lângă mine, va trebui să-și construiască și ea casa în curând. Uite, bă, fii atent ce aici are, bă, chestii. Uite, o fermă de văcuțe, are și niște vâlpi polari aici, are și purcei, niște chesturi. Mamă, sunt chesturile astea pline, bă. Interesant. Și uite, are și o fermă aici, cred. Și-o pus, și-o pus acolo, mă rog, fermă. Mai bine aș zice, nu știu cum să zic, așa, un lac. Un mini lăculeț, așa. Unde și-a pus acolo niște... niște fân să-i crească. Să vedem ce mai găsim pe aici. Nimic interesant. Bun, deci cam asta ar fi zona. Și văd că mai are și niște tăblițe. Apă, scări. Ai, ce mina, bă. E mina aici, interesant. Interesant, aș zice. Nice. Bun, hai să mă întorc acum către casă. Dar înainte să mă întorc către casă, vreau să fac ceva. Vreau să împrumut niște morcovețe.
de la Pandalin de acolo sau de la Marius Costin mai degrabă. Cred că ei au grădinuța comună. Adică nu pare că ar fi două grădinuțe pe aici. Cred că au comună, băi. Și o să împrumut niște morcovețe, aoleo, că m-a prins ploaia. A început ploaia, frate. Stai să facem vreme bună. Că nu mai văd nimica. Așa, bun. Și unde-i, mă? Unde-s morcovețele? Mai aici undeva erau. Pe partea asta la altă. Uite, aici-s morcovețele. O să împrumut niște morcovețe. Dacă au mai multe, ia să vedem. Sau aici nu-i morcoviață deloc, bă? Bă, apare nu e morcoviață, bă. Eu știu că aveau o grămadă de morcovețe pe aici. Sau poate că astea sunt morcovețele și nu știu ce au făcut. Le-au cules, poate, și încă n-au crescut altele, am înțeles. Aș fi vrut să iau niște morcovețe, bă. Dacă nu o să... O să iau niște semințe normale și o să pun fân și eu. Am doar 3 morcovi, o să-i mănânc. O să-i mănânc că mi-e foame. Gata, am rămas fără mâncare, rip. Rip mâncărică. Oare ar fi morcov, bă, ăștia, bă? N-o-s cartofi, frate. Sunt cartofi. Dar-s buni și ăștia. Bă, o să-mi promun niște cartofi atunci. Trebuie să-mi fac și eu o grădinuță cu ceva. Hai să-mi promun niște cartofi. Scot cartofii. Și o să le las aici o tăbliță, că le-am luat eu din cartofi. Și o să scriu că am împrumutat câțiva cartofi. O să împrumut un stack de cartofi, bă. Or fi mai bun oare cartofii decât morcovețele? Sau de ce au plantat ei atâția cartofi aici? Sunt 63, ajung 63. Și le pun aici un semn. Ia să le am semn, n-am. Ia uite că am chiar unul la mine. Și le pun aici un semn. Și scriu așa. Am împrumutat niște cartofi. Punct. Și scriem așa. Semnat Houdini. Asta este, frate. Nu am ce să plantez acolo și am zis, băi, trebuie să împrumut niște cartofi. Bine, aș fi vrut niște morcovețe, dar îți pun și cartofei. Și hai să verificăm dacă s-a mai întâmplat ceva aici. Parcă nu era gărdulețul ăla pus acolo, bă, dacă mi-amintesc eu bine. Aoleu, uite, bă, ce bine arată, băi. Pontonul ăsta aici, mamă, frumos. Uite, cu guard view. Și un câine la intrare. Nice. Mamă, și-au mai făcut ceva aici. Interesant. Interesant, bă. Ia să văd, chestia asta nu era înainte. Dar cine aiba e? Uite că e cu scăriță. E un fel de terasă. E un fel de terasă pe apă sau ceva de genul ăsta. Dar nu înțeleg ce va fi în partea de jos. Ok, e doar așa, bă. Interesantă făcută. E un fel de terasă, da, dar nu înțeleg în interior. În interior e gol. Dar chiar arată interesantă, aș zice. E făcut așa din verdeață, super. Super, bă, ia uite ce se extinde aici tigrișorul. Mă gândeam și eu să mai mă extind, dar hai să vedem unde. M-aș extinde undeva în partea de jos, pentru că am nevoie și eu de apă. Și mi-aș construi și eu pe apă acolo ceva. Dar hai să vedem unde întâi. Uite căluții au acolo, băi, și-au strâns destul de multe chestii. Și aici purcei cu grămada, frate. Purcei cu grămada și văcuțe. Ia uite ce ferme imense. Hai de viața mea, ai aici carne la infinit. La infinit, aș zice. Și de asta m-aș extinde și eu. Chestia e că acolo sus în deal nu prea pot să-mi fac mare lucru. Așa că aș avea nevoie. Ia uite, bă, nici nu am pe unde să urc pe aici. Trebuie să ocolesc cam mult, frate. Ba, uite aici niște scărițe. Se pare că au făcut aici niște scărițe. Dar acolo în deal nu prea am loc să-mi fac nici grădinuța. Și nu prea am loc să-mi fac. Mamă, și portalul către Nether e lângă mine. Am portal către Nether lângă mine făcut. Mama mia, frate, ia să vedem.
Nu-mi vine să cred, bă. Nu-mi vine să cred că am portalul lângă mine. Portalul lui Cătălin. Donează ceva, please. Mamă, l-a făcut aici Cătălin, bă. Lângă căsuța mea. Mă doare la cașchetă. Am portal către Nether lângă mine. Forță, frate. Am și barcă. Uite aici mă gândeam undeva să mă extind și eu. Doar că trebuie să-mi caut o zonă mai bună. Uite aici așa, eventual o să sap frumos, tac, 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 ia să facem vreme frumoasă. O să sap aici și o să mă extind. Ăsta este lacul Vulpiței și cu zona de acolo, dar zona de aici cu bărcuța mi-aș face eu frumoasă așa. Trebuie să cobor acum frumușel, ia să vedem. Pentru cine nu știe, căsuța asta e a mea, este un fel de bărcuță căsuță. Care este construită într-un deal sau munte. Așa. Ia să vedem, avem ceva de luat de pe aici. Băi, pickaxe, lopata asta de stone. Hai să o și pe asta să o stric. Lopeți mai am. Aici am ce să plantez. Niște morcovețe și niște cartofei. Și ia uite aici, băi, vulpițele cum dorm. Ce drăguț. Dormam în două, băi, am două vulpițe polare aduse de către Pandalin. Și văd că s-au pus aici la somnic. Aoleo, băi, am primit ceva. What? Nu pot să văd ce scrie, stai că trebuie să o colesc. Stai că trebuie să o colesc, mă duc înapoi. Pe aici așa, stai că nu mai știam unde mi-am pus cărița. Mă duc pe aici așa, bam, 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 stai să trag trapa la loc. Așa. Și oare pe partea asta trebuia să sar? Pe partea asta, nu, nu pe asta la altă. Da, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Da, așa, băi, că nu mai îmi cunosc căsuța. Bun, și ia să vedem. Ce am primit aici la intrare, bă? Cadou din partea nocivanului, auzi, băi? Mi-a făcut nociv un cadou. What? Opa, aoleu, stai că eram pe creative, v-am uitat, bă. Game mode survival. Eram pe creative, uitasem. Mamă, uite aici morcovețe, bă. Și carne de porc. Berries. Sugar cane. Și ouă, bă. Nice. Stai că trebuie să sparg ăsta acum. Și trebuie să-mi pun ușița la loc, bă. Mai am vreo ușiță pe aici? Da, uite, am aici încă două ușițe. Uitasem că m-am pus pe creative. Aoleu, mi-a fugit. Nu, mi-a fugit o vulpe. Vulpiță, întoarce-te înapoi. Am rămas cu o vulpiță. Uite acolo vulpița, da, bă. Ai de capul meu, mi-a fugit o vulpiță, bă. Și nu știu cu cine, bă, o ademenesc. Cred că am nevoie de lead, nu? De... altfel nu cred că pot să o ademenesc, nu? Cu pește, poate? Dar n-am pește, s-a dus vulpița. Ai, am mai rămas cu o singură vulpiță, îmi pare rău. Bine, oricum, cred că ea putea să scape oricum. Mă gândesc că poate să deschidă ușa și singură sau nu poate. Habar n-am, nu știu. Ok, hai să ne apucăm să facem aici grădinuța. Grădinuța, grădinuță. Am și cărniță, acum am o doare la cașchetă. Ia să bag niște cărniță. Așa. Bun, și trebuie să fac acum grădinuța. Am nevoie de mult dirt. Oare aveam dirt prin casă? Nu m-am uitat de asta. Am uitat să mă uit, dacă nu o să iau de pe aici. Dar să mă duc întâi să văd, să-l folosesc și pe ăla de acasă, dacă am. Așa. Ia să ne uităm de dirt. Ai, că am o bucată de dirt. M-am spart, am 5 acum. Aba, nu uite aici, bă. Așa mă, eram sigur eu, mă, cam mă. Deci am nevoie de dirt, am nevoie de cobble. Mai au niște dirt, niște dirt. Și au și cobble-ul ăsta, iau tot cobble-ul pe care l-am. Și dirt-ul, bun, cam atâta, nu? Așa am nevoie de o greblă, bă. Am iron oare? Unde este iron-ul? Iron, iron, n-am iron. Aoleu, înseamnă că trebuie să fac cu cobble. Stați așa. Deci trebuie să fac, am nevoie de niște sticane. Lemn n-am, oare? Să nu-mi zici că n-am lemn deloc, frate.
Ba, uite, am 64 de bucăți. Mai aveam oricum. Și trebuie să fac o greblă din asta, mă. Dar cum îi zicea la greblă, oare? Am uitat. Cum se numea grebla? Am numai de asta de pământ, de pământ, de... De din asta de lemn pot să fac, mă? Oh, da, ia să vedem. Aba, nu, uite, pot și de asta de stone, nice. Eu să fac două din astea. Aș putea chiar trei, de fapt. Ia să-mi fac niște sticane. Și aș putea să fac chiar trei, bă. Așa, pentru că astea se strică destul de repede. Și hai să mă duc acum frumușel, frumușel. Bam. Hai că am sărit și eu dacă e. Bam. Așa, așa, ăla-i. Și să mă apuc de grădinuță, băi. Din moment ce am dirt, nu mai trebuie nici să-l sap. Dacă mai trebuie ceva suplimentar, o să mă duc să îl iau. Bun. Acum, de pe aici și de pe undeva o să-mi pornesc căsuța. Așa că o să-mi fac grădinuța undeva în partea asta. Cam așa, vreau să fie la distanță. Și cred că o să încep cu... Ia să mă gândesc. Cu ce... O să fac câte 3 rânduri. Așa că o să încep cu niște cobble. Ca să arate bine. O să încep cu niște cobble, așa. Și o să mă duc cu un rând de cobble. După aceea mă duc cu 3 rânduri de grădinuță. Mamă, direct pe apă, bă, facem grădinuța. Super o să fie. Vreau să fie și destul de măricică. Nu știu dacă o să pot să plantez direct pe toată grădinuța, dar mamă, vine noaptea, bă. Time set day. Așa, ia să vedem. Oare ajunge? Oare ajunge, bă? Cred că ajunge momentan. Și hai să mă duc cu 3 rânduri. Bam, bam, bam. Mă duc așa direct cu câte 3. După aceea iară vin cu un rând de cobalt. Da, nu știu cât o să-mi ajungă dirt-ul ăsta. Oricum, dacă nu mă duc și mai sap. No problemo, amigo. Mă duc și sap imediat, am să pice la mine. Au, nu, l-am pus greșit. Așa, bam. Hai că mai am încă câteva rândulețe aici. După aceea trebuie să vin iarăși cu un rând de cobble. Bam, bam, bam și bam, bam, bam și ultimul rând. Țac. Ăla-i, bă. Wow, ce grădinuță îmi fac aici. Exact lângă barca asta eșuată. Mă, cred că îl pot mai ușor așa. Cred că merge mai ușurel așa. Bam, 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 bam. Și încă două. Ăla-i. Mai am dirt? Mă, mai am, bă, mai am dirt. Take it easy. Dacă am pus cobble-ul. Mai am dirt, take it easy. Bun. Hai să mergem acum cu dirt-ul ăsta. Uite că mergem mai repede, așa pun tot câte două. Da, chiar mi se pare că merge mai bine. Și oare câte din astea să-mi fac, bă? Cred că o să-mi fac 3. 3 parcele din astea pe apă. Cred că ajung 3. După aceea o să am cartofi și morcovi cât vrea sufletelul meu. Ia să vedem. Bam. Și mai ar mai fi rândul ăsta. Bun, acum mai duc încă unul de cobble. Deci am nevoie de niște nisip. Unde mi se pica? Vreau să pica. Și hai să iau puțin, puțin nisip. N-aveam nevoie de foarte mult. Și să îl pun aici așa. Să fac bam, bam. Și oricum de fapt stai că trebuie să mai pun și încolo. Dar lasă că pun după aceea. Hai să mă duc cu cobble-ul. Stai că am nevoie de un stack întreg. Bam, bam.
Dar să fie așa pe rânduri, să fie frumoasă grădinuța. Să arate bine. Aolo, aolo, ce-am făcut? Noroc că am și pickaxe. Credeam că n-am pickaxe la mine. Dar aparent aveam. Am pod ăla. Du-te, băi, de aici, băi. Băi, plantă, băi. Mi-o cup tu spațiu. Am căzut și în apă. Hai sus înapoi, ăla-i. Bam. Așa. Și acum mai trebuie să mă mai duc cu încă o parcelă. Hai să punem dirt-ul ăsta unul peste altul. Oricum am destul dirt. Uite, mai am încă 64 de bucăți. Deci îmi ajunge. Asta se pun de fapt direct câte 3. Bam, bam. Și aici ar mai trebui. Uite-l, mă, uite-l, mă. Opa, așa. Bun. Și acum mă duc direct cu 3. Țac, țac. Bă, chiar merge repede așa. S-a întors hudinașul, grădinărașul. M-am apucat iarăși de grădinărit, băi. Trebuia, era timpul, că tot rămân fără mâncare. Și, sincer, de mâncare ai nevoie cel mai mult în Minecraft. Că dacă alergi puțin, e gata, băi, rămas deja fără mâncare. Uite-l, mă, unde mi l-a pus, mă. A, era planta asta aici. Din cauza asta. Bun, gata, bă. Deci avem acum grădinuța aproape, aproape gata. Ca să zic așa. Stai așa că mi-a venit o idee. Aici cred că o să facem așa. Bam, bam, bam. Cred că o să punem cobalt ca să arate și mai bine. Ia uite, așa facem, bă. Punem aici niște cobalt. De jur împrejur. Împrejmuim grădinuța. Și acolo mai trebuie să-i mai dau un rând de cobalt. Aici așa. Și încă una aici, ăla-i. Bam, și o să-i dau așa de jur împrejur. O să arate mult mai bine. Așa. Aoleu, stai că aici iar era plantă. Și mi-o pus deasupra. Așa, am dat bucata. Sper să-mi ajungă cobalul ăsta. Că e cam la limită. Cam la limita limitei. Mi-ajunge. Ia uite că am ajuns deja în partea asta la altă. Ăla-i, bă. Și asta ar fi grădinuța. Acum mai trebuie să mai pun niște nisip sau să o las așa. Putea să o las așa. O să o las așa, bă. O să o las așa. Bun. Și să ne apucăm acum de plantat. Dar pentru plantat avem nevoie și de greblă. Și acum o să pun asta aici. Și ai cu grebla neică. Dă-i cu grebla neică. Așa. Mamă, ia uite ce greblez. Ia uite ce greblez, frate. Mamă, mamă, ce merge grebla asta. Dar se și strică repede, bă. Sincer, aia de diamante e cea mai ok. La greblă chiar se simte. Grebla imediat se strică. Față de celelalte sabia te ține. Pickaxe-ul te cam ține. Dar grebla, na. Grebla e nebună, măi, grebla asta, mă. Ea se strică repede. Așa. Oricum, nu cred că am să plantez pe toate straturile. Dacă nu mă duc și mai împrumut. Mă duc și mai împrumut niște cartofi sau ceva. Da, nu cred că mi-ajunge oricum. Să vedem. Aoleo, deja am rămas fără greblă. Puh! Deci e bine că am făcut 3. Bine, mi-ajungeau și 2. Mamă, dar ce se întâmplă, bă? Se usucă pământul. De ce se usucă pământul? What? Ia pe sub, frate. De cine, bă, s-a uscat pământul, bă? Uite, se usucă pământul, nu vine să cred. Dar ia pe sub, bă. Nu înțeleg de ce. Doamne ferește.
Ia să văd, nu pot să plantez aici? Se strică pământul așa, oare? Chiar dacă am plantat, ia că sunt curios. Să pun morcovețele. Dar trebuie să crească, bă. Că e apă sub. Ia să dau sau trebuie să plantezi foarte repede, că dacă nu, e rip. Uite, acolo văd că s-a udat tot. În fine, hai să plantăm și vedem. Vedem ce o să se întâmple. Chiar e dubios, frate. Chiar mi se pare super dubios. Dar uite, acum nu s-a mai uscat. Cine știe, bă, care e problema? A, dacă cred că mi-ajung, ia uite. Am aici o grămadă de morcovețe. 16. Ăsta limite cu morcovețele astea. 7. Da, o să mai pun cartofei. Și un cartofel acolo, bun. Și mai am cartofei aici pe partea asta altă. Cam uscat, mă, cam uscat terenul ăsta. Ia să vedem. Uite aici, încă 63 de cartofei. Morcovețele le-am folosit pe toate, da. A, și mai pun și berries, dacă nu. În cel mai rău caz. Da, mergem cu cartofei. Mergem cu cartofei, băi. Ar trebui să-mi ajung oricum. Țac, țac, țac. Sunt cam la fix, sincer să fiu, cu toate. Ia uite așa. Scriu dacă o să crească acolo morcovețele, bă. Pentru că se usca pământul foarte repede. Gata, bă. Am pus peste tot. Nice. Ia să vedem cum se vede de la distanță. Mamă, frumos, bă. Frumos. Frumos. Sper să și crească acolo. Hai să vedem, să iau o tăbliță, să scriu aici grădina hudinașului. În cazul în care ți întreabă cineva a cui este grădina. Ia să mă urc, am nevoie de o tăbliță. Poate am și făcută. Hai cu tăblița, să facem zi, time set, day. Tăbliță, tăbliță, nimic, nimic. Seamnă că vreau să-mi fugă și vulpița asta, bă. Două tăblițe aici, bun, nice. Ăla-i și hai să pun tăbliță. Aoleo, uite vulpița, bă. S-a întors vulpița acasă, ce faci, vulpiță? S-a întors acasă vulpița, băi. Probabil de aia s-a ridicat și vulpița cealaltă, o fi auzit-o pe asta. Bun, hai să punem undeva aici tăblița. Punem, uite, așa ceva. Nu știu unde să pun, să nu mă prea încurce. Să dacă vine cineva aici, o să pun, uite, aici și scriem grădina. Ai, mă, grădina hudinașului. Așa, să se știe că este grădinuța mea. Băi, frumos, băi, uite. Deci avem grădina gata, grădina de pe apă. Și mai urmează acum să construiesc aici undeva o căsuță pe apă. Dar căsuța asta o să aibă inclus acolo și bărcuțe, ca să pot să-mi iau direct bărcuțe de acolo dacă vreau. O să numerotez bărcuțele, o să fie super șmecher. Dacă v-a plăcut episodul și dacă vă place grădinuța de pe apă, să-mi scrieți acolo pe, în comentarii, să-mi scrieți dacă mai aveți și alte idei. Să nu uitați de un follow pe Instagram, houdini.insta. Sper să crească și aici morcovețele. Dacă nu cresc morcovețele, o să trebuiască să mă gândesc la o altă cale, băi. Trebuie să mă gândesc eventual să mai pun eu niște apă cu găleata sub, poate că e apa prea jos, cum ar veni, deși vizual este la nivelul ăsta. Nu știu, habar n-am. Ceva trebuie făcut dacă nu cresc aici morcovețele. Dacă aveți și voi alte idei, v-am spus să-mi scrieți acolo în comentarii. Să nu uitați de follow pe Instagram, foarte important, houdini.insta. Și noi ne reauzim ca de fiecare dată pe următorul episod. Cam așa arată grădinuța, băi, ia uite ce frumoasă e. Cea mai frumoasă grădinuță. Pa, pa!